Doamna și domnilor, bună seara, bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Sub semnul întrebării. În această seară, dezbaterea, putem să spunem, sub semnul întrebării, pentru că invitat în platoul emisiunii este candidatul la alegerile prezidențiale, domnul Cristian Terheș, pe care s-a luat și îl mulțumesc că e alături de noi. Bună seara, domnule Terheș. Bună seara și mulțumesc și eu pentru invitație. Domnul Terheș este și președintele Partidului Național Conservator Român și la sfârșitul acestei săptămâni, sau săptămânii trecute, de fapt, și-a anunțat candidatura la alegerile prezidențiale. Păi, eu zic să începem, domnule Terheș, cu o scurtă fișă biografică. Zicem așa, ce liceu, ce notă la BAC se poartă zilele acestea, se întreabă toată lumea ce note s-au luat pe la BAC, pentru că domnul Marcel Ciolacu încă e restant la a anunța opinia publică ce notă a luat la bacalaureat și cum îi arată diploma de BAC. Am văzut că îi răspunde domnul Ciucă și spune că el a fost șef de promoție. Mă rog, ce facultate? De ce ați plecat? Să-l luăm pe rând, că sunt multe chestiuni. Deci, cum e cu BAC-ul, cu liceul? Cu... Hai să luăm de la început. Aveți diplomă acolo de BAC? Asta am, evident că am diplomă, da, de BAC. Așa. Sunt în copie sau în original? În original. Am înțeles. Bun. E destul de, mă rog, uzată să spun, dar e în original. Sunt născut pe 4 decembrie 1978 la Zalău. Vorbeați despre liceu. Liceul am terminat la Zalău. Profilul de electromecanic auto. Am fost 40 de băieți în clasă și am fost al doilea care am intrat în clasa respectivă. Era un profil extrem de competitiv. Am intrat cu 9.25 și țin minte când tatăl meu s-a dus să vadă rezultatele, s-a uitat de jos în sus și urcă, că nu vede numele. Eram pe lista al doilea, am fost două persoane care am... Dar de ce? Fuseserăți un elev de școală general așa slab? Sau nu neapărat, dar știți cum e, zice, mă, decât să iau de la de sus în jos, că și l-am întrebat, zic, de ce te-ai uitat de jos în sus și nu de sus în jos? Zice, mă, e ca să nu mă speriu. Am înțeles. Și am intrat al doilea cu 9.25, mai luam al coleg tot cu 9.25, doar că îl chema Oros și fiind cu O, eu cu T, mă rog, am intrat al doilea. După ce am terminat liceul la Zalău, m-am dus la facultate, la Oradea, Universitatea Babeș-Bolyai, departamentul Oradea, Facultatea de Teologie Greco-Catolică. Când am terminat facultatea... Trebuie să dai examen? Nu doar că s-a dat examen, dar trebuia să dat examen și treci o serie de teste, inclusiv psihologice și, mă rog, ți se face inclusiv o evaluare din punctul acesta de vedere, dar pe perioada respectivă, cei 5 ani, se stă în seminar, efectiv. Nu, da, explicați-mi nu și nou, ieși, nu de fapt, să... explicați-mi și nou, cum se face trecerea asta de la electromecanic auto la Facultatea de Teologie Greco-Catolică? Ce s-a întâmplat? Care a fost... În liceu, mă rog, am simțit o chemare, să spun, spre această slujire și am cunoscut, am avut, să spun, norocul de a cunoaște o serie de preoți bătrâni care, mă rog, după discuții cu ei, după, mă rog, știți cum e perioada aia de adolescență, când îți cauți calea. Da. Am considerat că asta e calea mea. Am studiat enorm de multă istorie, filozofie, inclusiv în liceu. Separat, nu mă refer la ore. A fost o, mă rog, o ambiție a mea, să spun, de a citi cât de mult. Și m-am dus la seminar, la teologie. După ce am terminat teologia în 2002, mi-am dat licența, am plecat în Statele Unite, nu neapărat din motive economice, cât din dragoste, cunoscând-o pe viitoarea mea soție, care deja era în SUA, româncă, și din 2002 am fost în SUA până deci în 2019. Deci n-ați profesat nicio clipă aici în țară? N-ați fost preot greco-catolic? Nu. După 4 ani de zile, după ce am fost în Statele Unite, am revenit în România, unde am fost sirotănit preot și m-am întors înapoi în SUA. Unde... Dar în SUA ați profesat? Sau am profesat, da. Doar că am făcut o... Putea să profesați în SUA fără a fi hirotonit? Nu poți. Dacă nu ești hirotonit preot, nu poți să profesezi ca preot. Și ce ați făcut? Ce ați profesat? Nu, eu am plecat în Statele Unite, unde m-am angajat la o companie medicală, unde am lucrat, am avut prima, se numește entry level, o poziție de început, să spun, unde încet, încet m-am ridicat. Este firma de la care am și plecat în 2019, când am candidat la alegerile europarlamentare. Adică ați lucrat la o singură companie? Da, o singură companie. Am început de jos și m-am ridicat pe forțele mele. Am învățat o serie de limbaje de programare. Le-am făcut enorm de multe aplicații firmei respective pe care și astăzi o folosește. Și cumva în interior acelei firme m-am ridicat extrem de mult. Ce se ocupa compania? Instrumente medicale non-invazive. Adică în loc să ai o operație, de exemplu, în cazul în care, știu, ai o problemă cu încheieturile,
sunt fel și fel de aparate care îți caută cumva să îți evite o operație. Deci toate aparatele pe care le-am folosit și pe care firma le avea, evitau sau încercau să evite o eventuală operație. Și cumva, ca un salt peste timp, motivul pentru care în perioada pandemiei vorbeam despre ce se întâmplă cu contractele respective este că tocmai că știam domeniul medical din Statele Unite. Știam lobby-ul pe care îl fac firmele producătoare de medicamente, care te forțează cumva să te facă dependent de o serie de medicamente, că știam discuția din SUA când a fost președintele Obama și vorbea... Asta e o interesantă... Să te facă dependent, pentru că aici... Vă explic. De exemplu, aparatele medicale pe care firma la care am lucrat le inventa, le-a inventat efectiv, nu te făcea dependent nici de medicamente, nu te punea în situația de a merge în operație, ceea ce făcea ca foarte multe firme, de exemplu, fie producătoare de medicamente, fie spitală, să piardă foarte mulți bani. Când Barack Obama a fost președintele SUA, a venit cu acea idee de Obamacare, de un fel de program din ăsta de asigurare medicală pentru toată lumea. Ori firma la care am lucrat a încercat printr-o serie de persoane să explice Congresului, de exemplu, să spună, domnule, firma pe care și aparatele pe care noi le avem, de fapt, salvează foarte mulți bani la sistemul acesta medical, pentru că nu mai trebuie să fii dependent de fel și fel de medicamente, nu mai trebuie să treci printr-o operație care costă $100.000 și efectiv nu s-a respins, să spun, punctul respectiv de vedere. Și atunci am înțeles lobby-ul și am văzut efectiv cu ochii mei lobby-ul pe care firmele producătoare de medicamente îl fac pentru a te face cumva dependent de fel și fel de... Deci v-ați căsătorit în anul 2000, medicamente, da? În 2002. În anul 2002 și în Statele SUA. Unite ale Americii. Da. Aveți copii? N-am. N-avem. N-aveți copii. V-ați întors în țară, ați fost hirotonit. 4 ani de zile, din 2002 până în 2006, nu m-am întors în țară pentru că și eu, asemenea milioane de români, am început de la zero în SUA. Ne-am luat o casă la 7 luni de zile după ce am ajuns acolo. Dobânda, nu, o casă mică, să spun, dar comparabil cu prețurile Californiei, California. Sudul Californiei, unde, mă rog, prețurile erau deja mari. Era începutul boom-ului respectiv cu casele. Am luat prima casă, era enorm de mare rata lunară și efectiv nu aveam vreo 3.000 și ceva, $4.000 pe lună. Pentru că atunci când am luat casă, soția lucrează pentru aceeași firmă pentru care am lucrat, este manager la departamentul de finanțe, AR compliance îi spune, se ocupă de tot ce înseamnă partea aceasta de, mă rog, aveți plăți și acțiuni care la această companie? Sau este... Nu, este o firmă privată, nu are acțiuni. Am înțeles. Bun. De ce v-ați întors în România să fiți hirotonit, preot aici? Adică cele de moment ce... Părea să fie abandonat în acel moment drumul ăsta legat de... Nu l-am abandonat. Adevărul este că în SUA, fiind totuși departe de casă, și de aia, dacă vedeți, în multe dintre discursurile mele mereu spun despre românii plecați care să se întoarcă și cei rămas să nu mai plece, pentru că am trecut și eu, să spun, prin calvarul acesta, că este un calvar să fii într-o altă țară. Acum nu mă refer la Italia sau Franța, unde poți să iei un avion și în 2 ore să fii acasă. Fiind pe partea cealaltă a Statelor Unite, pe coasta de vest, îți ia aproape o zi până ajungi de acolo până aici și totuși distanța aceasta de casă și de familie și de prieteni, de locurile natale, te împovărează, să spun. Și stăteam și mă gândeam, mă uitam în jurul meu, inclusiv la efortul pe care chiar eu l-am făcut, muncim pentru această firmă unde, mă rog, toți m-au apreciat, din 6 în 6 luni mi-au ridicat salariul, m-au pus pe poziții tot mai înalte. Dar stăteam și mă gândeam, zic, uite, totuși efortul ăsta pe care îl fac aici, l-aș putea face în țară. De ce în țară, de exemplu, nu te poți realiza cum te poți realiza acolo? Și cumva, și cetățean american? Sunt și cetățean american, cetățene pe care am obținut-o prin naturalizare în 2007. În 2007. Mariajul dumneavoastră cum funcționează în condițiile în care sunteți din 2019, totuși, europarlamentar, acum sunt la al doilea mandat? Bănuiesc că nu traversați foarte des oceanul. Nu, soția este aici. Soția este aici? A, și lucrează de aici? Lucrează de aici, compania acolo, da. Da, lucrează de aici. Și trăiește în România? Da, trăiește în România. Nu, este în România. Nu, n-am apartament la Bruxelles. Intenționat n-am dorit să-mi iau apartament sau o locație la Bruxelles, pentru că acolo sunt doar vizitator. Vreau să, mă rog, petrec cât e de petrecut. N-am văzut nicio apariție publică a dumneavoastră cu soție.
Cred că sunt câteva fotografii. Da. Adevărul este că viața privată e viața privată. Ea da, este... da, uitați-mă, în campania asta, știți cum e, nu mai e viață privată. Oamenii vor dori să o vadă pe posibila prima Sigur. Doamnă Terheș. Oricând, da? Cu plăcere. Adică va trebui să o prezentați națiunii pe fără doamna probleme. Terheș și să ne spună și doamna Terheș câte ceva. Sigur, fără probleme. Cât de important este prima doamnă după mandatul ăsta al domnului Iohannis. E adevărat Iohannis. Și asta. A închiriat la aeronave sunt convins pentru că atunci, să nu obosească pe prima doamnă. Sunt convins că atunci când românii o vor cunoaște, o vor iubi exact cum o iubesc și eu. Este o persoană care și ea a trecut exact ca mine prin aceeași situație, plecată la 18 ani din România, în Statele Unite, unde începi de jos și încerci să te ridici. Adică avem cumva o istorie în spate, să spun, a calvarului acesta prin care milioane de români trec, care sunt forțați dintr-un motiv sau altul să plece din țară. Deci dumneavoastră v-ați întors în România pentru prima dată după ce ați plecat în Statele Unite? În 2006. În 2006, după 4 ani, atunci am și fost hirotonit. Părinților nici nu le-am spus că mă întorc. Bun, hirotonirea asta ce presupune? Nu presupune să aveți și o activitate preot. Ba da, doar că în momentul în care am avut discuția cu episcopul greco-catolic de Oradea și am cerut să fii hirotonit, era problema, ieși pe statele de plată, că sunt o chestie, de pensii, de salarii, de cutare. Și am spus, nu vreau să fiu pe niciun stat de plată, nu vreau bani de la statul român, nu vreau să plătească nimeni pentru mine. Zic, eu lucrez în Statele Unite, n-am nevoie de niciun ban de la biserică, acesta e și motivul pentru care și în Statele Unite, după ce am pornit o comunitate de la zero, n-am avut salariu, singurul... Dar, repet, cum s-a făcut hirotonirea câtă vreme dumneavoastră n-ați activat ca preot? Am activat hirotonirea, înseamnă, efectiv, este o procedură de ordinare. Da. Se numește, în care episcopul, prin punerea mâinilor, îți transmite acest har de la episcop la preot. Și, practic, din 2006 putea să țineți slujbe? Slujbe public, da, și da? Tot ce trebuie. Și ați făcut lucrul acesta? Am făcut lucrul acesta și în SUA, cum v-am spus, am început o comunitate de la zero, în sudul Californiei. Greco-catolică sau? A fost greco-catolică, doar că ușile erau deschise pentru toată lumea. Eu nu sunt neoprotestant, n-am nicio treabă cu bisericile neoprotestante, dar în biserica mea au fost ortodoși, greco-catolici, neoprotestanți care au venit pentru predici, pentru toate activitățile. Deci ați înființat practic o biserică în Statele Unite. Da, de la zero. Ok, și câți enoriași? Când am plecat în 2019, cred că am avut undeva la 60 de familii, parcă. Dacă bine, 60-70 de familii. Care erau de confesiune, spuneți, nu doar greco-catolică? Eu n-am cerut nimănui să-și schimbe confesiunea, n-am cerut nimănui să facă vreun act, să spună că devine greco-catolic. E opțiunea fiecăruia ce vrea să fie. Le-am și explicat tuturor, zic, în fond și la urmă, mai ales aici, departe de casă, cine vrea să fie, să fie ce vrea să fie. Important este când vine la biserică să aibă timpul respectiv dedicat lui Dumnezeu și dacă poate să facă și ceva pentru comunitate, mai ales pentru cei rămași acasă, să o facă. Acesta este și motivul pentru care biserica mea, cât timp am fost acolo, a fost extrem de activă pe chestiuni care țineau de România. O să vedeți poziții publice pe care le-am avut. Uite, țin minte acum, în timp ce vorbiți, când Mihai Răzvan Ungureanu a fost premier, de exemplu, a venit cu legea aceea de compensare a celor care nu și-au mai putut lua pământul prin puncte, dacă țineți minte. Păi am avut o reacție din SUA exact pe chestia aceea. Am spus, domnule, după atâția ani de zile, după ce oamenii au așteptat ca statul să le dea pământul înapoi sau compensații, voi veni și spuneți că le dați puncte. Chiar și presa din SUA a scris despre asta și cumva era pentru mulți dintre jurnaliști americani straniu că totuși o biserică se implică în așa ceva. Și am spus, domnule, noi suntem aici, suntem și casă pentru cei care sunt aici. Ați făcut un soi de ONG acolo în Statele Unite. Era, nu mai știu denumirea exactă, dar semnați niște comunitate. Romanian Community Coalition. Exact. Da. Coaliția românilor din Statele Unite. Da. Unde am înglobat, să spun, grupuri și alte ONG-uri în jurul unei idei pe care noi am avut-o de a susține democrația și statul de drept și drepturile omului în România. Acesta este și motivul pentru care, după 2014, prin acele ONG am făcut enorm de multe activități, mai ales pe chestiuni care țin de independența justiției. De exemplu, nelegala compunerea completelor de 5 judecători de la Înalta Curte, personal am identificat un întâmplător, studiind un pic legea. Chiar recent, de exemplu, am redeschis o urmărire penală împotriva procurorilor paraditor DNA de la Oradea. Dacă vă aduceți aminte, scandalul din 2018, parcă, când a apărut o înregistrare publică. Dar de unde pasiunea asta sau atenția, de fapt, nu pasiunea, atenția dumneavoastră în legătură cu ceea ce se întâmplă în acest spectru? Ați avut o relație specială cu Monica Macovei? În primul rând, îmi vine, să spun, toată această dorință de dreptate vine și dintr-o
o experiență din familie și din familia din care mă trag. Vin dintr-o familie care are profunde rădăcini sălăjene, a fost implicată peste generații în tot ce înseamnă lupta aceasta națională a românilor transilvaneni. Cunosc, să spun, din tată în fiu, dacă se poate spune, mai ales pe filieră maternă, ce a însemnat această luptă și, mă rog, cumva o duc mai departe. Acesta e și motivul pentru care n-am stat pasiv în toată viața aceasta adultă, să spun, pe care o am, când am văzut o nedreptate sau o problemă în jurul meu și, în fond, și la urmă, că tot vorbim despre credința creștină, același lucru spune și Biblia. Dacă vă uitați la pilda samarinanului milostiv, a fost un preot și un levit care a trecut pe lângă o persoană care era căzută și până la urmă vine unul de o altă etnie, mă rog, care să și ura unii cu alții, un samaritan și îl ridică pe iudeul respectiv. Prin urmare, nu poți să stai pasiv la ce se întâmplă în jurul tău. Cumva viziunea mea cu privire inclusiv la implicarea preoțească n-a fost o implicare, să spun, pasivă, unde doar te duci la biserică, te rogi, lumea vine la biserică. Merg pe modelul preoților din Transilvania, care, mai ales în perioada Imperiului Austro-Ungar, au fost în prima linie atunci când a venit vorba de drepturile naționale și promovarea acestor drepturi. Și cumva cred în linia aceasta și o continuu pe mai departe, evident cu mijloacele și legile care există astăzi și pe care le avem la dispoziție. Dacă vă uitați inclusiv la discursurile mele din Parlament, toate urmează exact aceeași linie. Ați simțit în perioada asta de când ați plecat în Statele Unite ale Americii, apoi întoarcerea dumneavoastră aici, cum spuneam, dialogurile pe care le-ați avut cu Monica Macovei, ați avut. Haideți să începem de aici. Relația, care a fost relația? Pe Monica Macovei am cunoscut-o în 2012, când a fost suspendarea președintelui Băsescu. Da. Am discutat cu dâns atunci pe o serie de legi, de, mă rog, lucruri care ne interesau pe noi, cei din America. Să spun, colaborarea cu dânsa a încetat în 2015, în momentul în care mi-a spus să nu mai critic DNA-ul pentru abuzurile din justiție. Uh-huh. Și a spus că dacă continuu să critic DNA-ul, citez, nu-i mai prietenă cu mine. Și eu i-am răspuns exact cum răspunde filozoful: îmi este prieten Platon, dar mai prieten este adevărul. Și i-am spus, pentru oamenii aia nenorociți în justiție nu pot să tac, dacă alegerea ta e să nu mai discutăm, nu mai discutăm. Și de atunci nu mai vorbim cu ea. S-au rupt relațiile cu Monica, da, Macovei. Vreo perioadă din acești ani, repede, când ați plecat în Statele Unite și v-ați întors, v-ați intersectat în un fel sau altul și cu oameni din serviciile secrete ale României, din SIE, din serie, ați discutat cu șefi? N-am discutat cu niciun șef de serviciu, încă e cumva straniu, pentru că... Am văzut că n-ați făcut niciun masterat din ăsta pe la... Mă rog. Am făcut masterat în SUA, am mai terminat un masterat în România recent în drept penal. Dar n-ați făcut vreo unul pe la SRI, Academia SRI? Nici gând. La Academia... Dacă vă aduceți aminte, am fost un critic fervent al implicării serviciilor în justiție și implicit a modului cum serviciile au penetrat, de exemplu, diaspora românească. Pentru că îmi spusesele inclusiv cei din exilul românesc, motivul pentru care nu puteai coagula O mișcare, să spun, în diaspora românească sau în exilul românesc în primă fază și poate astăzi chiar în diaspora, este exact această penetrare, să spun, a diasporii românești, unde pentru genul acesta de interese meschine, mă rog, vedem ce s-a întâmplat. Ori, atunci când veneam în România, poziția pe care o aveam, pentru că mă întâlneam, să spun, de la președinte de stat în jos. Am avut întâlniri cu președintele Băsescu la începutul mandatului. Cum v-ați întâlnit noastră cu Băsescu? Așa că făceam solicitare de întâlnire, solicitare, în scris, da? Cum se face, cine sunt, ce cerem, ce facem. Și mereu spuneam și întrebam care este poziția României în ceea ce privește relația cu SUA și cum putem întări și dezvolta acest parteneriat strategic dintre România și SUA, dincolo, că asta spuneam mereu și spun și astăzi, dincolo de chestiunea de securitate și apărare. Acolo ai servicii, acolo ai armată să-și facă ea treaba. Dar ai chestiuni de cultură, ai chestiuni de economie, ai chestiuni de colaborare, de exemplu, universitară, despre care nimeni nu vorbește. Sunt atâtea programe pe care România le-ar putea face în parteneriat cu universități din Statele Unite. Să-ți vină studenți de acolo, americani, să vină să petreacă câțiva ani aici. Exact cum e programul Erasmus din România. Nu se întâmplă lucrurile acestea, să spun, la scară largă. Ori, de fiecare dată când veneam în România, întrebarea oficială română era câte voturi aveți acolo. Și efectiv mă irita la culme pentru că le-am spus, dacă voi priviți diaspora și este exact același lucru în aceeași situație, este și diaspora din vestul Europei. Problema nu este de câte voturi.
există în Statele Unite când vorbim despre comunitatea română-americană, ci despre influența pe care această comunitate o poate avea în America în favoarea României. Și vă pot spune că de când sunt în Statele Unite din 2002, n-a venit niciodată un oficial român să spună ajută-ne cu X sau cu Y. Nu doar în SUA, în Parlamentul României n-a venit nimeni. Oficial vorbesc. Să ai o discuție cu cineva, să spună și tot timpul, cel puțin de când sunt europarlamentar, de fiecare dată când am avut o întâlnire cu un premier, și lui Ludovic Orban i-a spus și premierului Ciucă când s-a întâlnit cu noi, este absurd să aveți 33 de euro, nu voi, România, să aibă 33 de europarlamentari la București, la Bruxelles și noi să nu avem o întâlnire măcar anuală, unde ne întâlnim cu toții, indiferent de opțiunile politice pe care le avem, și voi să veniți să ne spuneți, bă, ce direcție vreți să dați țării astea? Ce vreți pe agricultură, ce vreți pe politică externă, pentru ca noi după aia, în comisiile în care suntem, să putem promova interesul României. Pentru că francezii fac asta, olandezii fac asta, nemții fac asta, nu odată pe lună, probabil la 3 luni, dacă nu la 6. Ori la noi nu s-a întâmplat niciodată. Mizați în această campanie electorală, asta înainte de pauza publicitară, vreau un răspuns scurt. Mizați în această campanie electorală și pe un sprijin, hai să spunem discret să-l numim, din partea unor politicieni americani? Am avut discuții, unii au zis că ar dori să mă susțină public și ne-a spus să nu o facă pentru că ce mă interesează este votul românilor. Eu n-am nevoie să vină un străin să spună votați-mi pe Terpeș. Vine eu în fața românilor și spun cine sunt, ce proiect am pentru România, dacă românii consideră că proiectul meu este bun și au încredere în forța și puterea mea că pot să duc la îndeplinire, mă bucur de votul lor. Aveți drept de vot în Statele Unite? Am drept de vot, cetățean american. Alegerile prezidențiale? Da. Pe cine veți vota? La cum arată lucrurile acum, pe Trump. Imediat după publicitate, revenim cu domnul Cristian Terheș și intrăm în chestiunile ceva mai grele, ca să zicem așa. Ne întoarcem rapid. Ne-am întors, suntem în emisiunea Sub semnul întrebării cu domnul Cristian Terheș, candidat la alegerile prezidențiale și a anunțat, de fapt, intenția de... O să strângeți cele 200.000 de semnături? Eu zic că vom strânge peste 200.000 de semnături, considerând inclusiv sprijinul imens pe care îl avem zilele acestea de peste tot din țară. Simțiți, da, că există... Simt lucrul acesta, am scris oamenii, spun că în sfârșit simt că au pentru cine vota, văd un om hotărât, puternic, care a dovedit că știe ce să facă. Acesta sunt eu, asta a fost linia mea, dacă vă uitați și în Parlamentul European. Eu niciodată nu m-am uitat în spate câtă lume susține un lucru sau un altul. M-am uitat înainte, ăsta e crezul meu, asta e linia mea, cine vrea să vină după mine. Am văzut și niște liber să facă. Din partea unora care vă consideră trădător și zic așa, domnule Terheș a candidat, așa e expresia lor, dumneavoastră puteți să veniți cu explicații, evident. Spun așa, Terheș a deschis lista pentru europarlamentare AUR. Și după ce s-a văzut în Parlamentul European cu mandatul în buzunar, a plecat, a făcut un partid sau, mă rog, a anunțat că va candida independent, că va candida, nu independent, va candida pentru președinția României, concurându-l în felul acesta pe George Simion, rupând unitatea suveraniștilor care ar fi trebuit să stea la aceeași masă tot și cu un singur candidat în aceste alegeri prezidențiale. Adevărul este următorul, eu nu am candidat din partea AUR. La alegerile europarlamentare a fost o alianță electorală compusă din trei partide. Partidul AUR, Partidul Național Conservator Român pe care îl reprezint și Partidul Republican. Aceste trei partide s-au unit pentru alegerile europarlamentare sub titulatura de Alianța AUR, eu fiind capul de listă. Nu din partea Partidului AUR, ci din partea Partidului Național Conservator Român. Cine ne urmărește astăzi poate să dea o simplă căutare pe internet, să vadă buletinul de vot de la europarlamentare. Acolo e lista cu toate persoanele care au candidat sub titulatura de Alianța AUR și lângă fiecare candidat se vede apartenența politică. Exact cum pe lista PNL-PSD se vede lângă fiecare candidat dacă a fost de la PNL sau de la PSD. Întrebarea e dacă ați fi candidat, de exemplu... Separat. Separat. Evident că intram, pentru că și aici e important de înțeles un lucru. Secund. Da. La alegerile locale însă, noi am candidat separat de AUR. N-am auzit pe nimeni de la AUR, de exemplu, sau din altă parte, să se plângă de ce la locale am candidat separat. Pentru că din decembrie 2023, de când am intrat în Partidul Național Conservator Român, după ce s-au finalizat toate actele și l-am preluat, discuțiile au fost despre o alianță largă care să cuprindă genul acesta de partide creștin-democrate, național-suveraniste, conservatoare, pentru că există divers
diverse, hai să le spunem, bazine electorale, care nu neapărat se suprapun. Există persoane, de exemplu, care sunt conservatoare, dar sunt pro-occidentale, spre care ne adresăm și noi. Sunt persoane care sunt conservatoare, dar sunt eurosceptice, spre care se îndreaptă alții. Și am spus în felul următor. Dacă dorim să avem o forță, asta a fost discuția pe care am avut-o și cu George Simion și cu alții, dacă dorim să avem o forță care să treacă de 20%, e important să aduci toate aceste partide, care fiecare are nișa lui, să-i adunem împreună într-o alianță, pentru ca fiecare să poată să aducă plus valoare la genul acesta de alianță. Din păcate, toate discuțiile respective s-au soldat cu ceea ce ați văzut la locale. În cazul Partidului Național Conservator Român, norocul nostru a fost că am reușit să înregistrez sigla partidului cu câteva ore înainte de închiderea programului la Biroul Electoral Central, pentru că am avut persoane care au venit de la PNCCD spunând că ei nu vor să aibă nicio alianță cu nimeni pentru că nu vor să își urce pragul și atunci am fost cumva forțat de situație să înregistrez sigla partidului. Dar au fost alte partide care au fost în discuții cu AUR care nu și-au putut nici măcar înregistra sigla, iar la alegerile locale au rămas pe din afară. Ori, dacă vorbim despre corectitudine și despre trădare, întrebarea pe care o ridic e următoarea. Unde sunt toate acele partide care în decembrie la Parlament au semnat un acord de principiu pentru a forma o astfel de alianță? În luna martie 2024, am avut o discuție și cu George Simion. În momentul în care am văzut de la Secretariatul General de Presă, a relatat că se trimiteau, de exemplu, în timp ce noi vorbeam despre o alianță și ne spuneau oamenilor noștri să meargă să vorbească cu cei de la AUR, să facă listă comună, când pleca unul de la PNCR sau de la Republican sau din altă parte la respectiva persoană, îi spunea, domnule, dacă vreți să candidezi, trebuie să vă înscrieți în AUR. Păi dacă cineva vrea să se înscrie în AUR, să înscrie în AUR. Nu mai vorbeam despre alianță. Adică noi vorbim și le spunem oamenilor pe de o parte că va fi o alianță, pe de altă parte când îți vin oameni care cred într-un crez și merg și vorbesc la nivel local, li se spune, domnule, dacă vrei să candidezi, erau forțați, constrânși efectiv, candidez pe AUR. Adică și atunci am spus în felul următor. Acuzați faptul că... Nu acuz deocamdată. Așa. Doar prezint fapte, că vorbim despre fapte. Da. Acuzațiile nu contează. Prezint fapte pentru că e important să se clarifice ce s-a întâmplat, dacă tot vorbim despre trădări. N-am trădat pe nimeni, iar dacă e cazul să prezint dovezi de cine a trădat pe cine, nicio problemă, că se pot și prezenta. Revin. În momentul în care de la Secretariatul General AUR s-a trimis o comunicare în teritoriu în care li se spune explicit că nu va fi nicio alianță la locale, iar cei care vor să candideze să intre în AUR, în timp ce noi la nivel înalt discutam despre alianță, ieșeam pe televiziuni, făceam conferințe de presă despre alianță, scris. Că eu sunt cu scrisul. Tot am spus. În momentul acesta noi suntem dezlegați de absolut orice înțelegere pe care am avut-o pentru alegerile locale. Ne pregătim să mergem separat. O noapte întreagă am stat și am vorbit cu oamenii din teritoriu și ne-am pregătit pentru a candida la europarlamentare pe siglă proprie. Am pus o singură întrebare. La euro, mai doriți alianța electorală sau nu? Că eu merg separat. Și au spus, facem alianța electorală. Ok, aici sunt condițiile, ăsta e protocolul, s-a semnat protocolul, s-a înregistrat. Protocolul prevede explicit, cum spune și legea. După publicarea rezultatelor în Monitor Oficial, protocolul respectiv, citesc, se dizolvă de drept. N-a existat nicio înțelegere despre nicio altă susținere după alegerile europarlamentare. Tocmai ca urmare a faptului că înțelegerile care au existat înainte de creere a unui pol suveranist larg care se cuprindă pe toți, a căzut și n-a căzut din cauza noastră. Deci dacă este să se vorbească despre trădări, dacă este să se vorbească despre cine dorește cu adevărat divizarea acestui pol, ar trebui să se uite în curtea lor. Și a celor care, să spun, au consiliat persoane din AUR să facă lucrul ăsta, că n-a venit de la ei ideea asta. Bun, deci dumneavoastră sunteți un conservator pro-occidental? Sunt un conservator pro-occidental ca valori. A fi pro-occidental nu înseamnă să stai slugă, să stai preș în fața cuiva din vest. Când spun că sunt un conservator pro-occidental, tocmai acest lucru spun. Dorim să conservăm normalitatea, să păstrăm normalitatea, dar fidel fiind exact acestor valori care au stat la baza inclusiv a NATO și a Uniunii Europene. Libertate individuală, suveranitate națională, economie de piață, respect pentru cel de lângă tine, indiferent de etnia pe care o are sau știu și eu ce alte diferențe există între oameni. Iar când vorbim despre normalitate, că exact aici este o diferență, să spun, nu neapărat o diferență, între poziția noastră și a conservatorilor, să spun, români din perioada interbelică sau antebelică,
este că noi nu dorim să conservăm vechiul, dorim să conservăm normalul. Cu alte cuvinte, când vorbești despre o persoană, vorbești în termeni de bărbat și femeie sau femeie, care nu sunt termeni aproximativi sau schimbabili. O persoană este ori bărbat, ori femeie. La ce asistăm astăzi, la această schimbare de terminologie, de definiție, nu mai știi care e bărbat, nu mai știi care e femeie, îți creează o mulțime de probleme. Suntem conservatori pentru că dorim menținerea, păstrarea suveranității naționale. Suntem conservatori pentru că credem în tot ce înseamnă drepturi și libertăți fundamentale pe care statul le recunoaște, nu pentru că există o majoritate parlamentară care îți votează o lege și îți spune oamenii au drepturi fundamentale, nu. Pentru că baza valorilor occidentale stă în credința iudeo-creștină, care pornește de la premisa că omul a fost creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu și nu suntem noi cei care ne recunoaștem unii altora drepturile, ci fiecare dintre noi avem drepturi și libertăți fundamentale pentru că am fost creați de Dumnezeu după chipul și asemănarea Lui. Aceasta e credința noastră și cumva poziția pe care o avem. Acceptăm că alții cred altfel, că au evoluat din maimuță, că au evoluat din șopârle, din coropișnițe. E problema lor. Pentru noi, ca și conservatori creștini, acestea sunt valorile în care credem și pe care le promovăm. De în acest motiv, dacă vă uitați, în perioada pandemiei, mereu am explicat în pozițiile mele publice că este nedrept față de orice persoană ca statul, folosindu-se de puterea pe care o are, să o folosească împotriva omului. Și deseori se spunea în emisiuni, da, uite-te câte persoane mor, de exemplu, de COVID. Înțeleg. Dar întrebarea este, dar dacă moare cineva, de exemplu, și de vaccinul respectiv? Și s-au întâmplat astfel de cazuri. Noi nu ne putem juca aici ruleta rusă cu oamenii să spunem, uite, da, au murit câțiva, dar uite de cât am salvat dincolo. Fiecare om este unic, fiecare om este special, iar obligația noastră ca oameni politici este să facem tot ceea ce ține de noi, ca omul respectiv să îi se respecte drepturile și să poată manifesta astfel cum dorește în limitele legii, evident. Ați venit în politica din România după ce a stat niște ani buni într-o țară, Statele Unite ale Americii, da? În care, de unde a pornit nebunia asta, dacă vreți, da. Apropo de... Acesta este și motivul. Credeți că dacă v-ați fi exprimat în felul în care vă exprimați astăzi din acest studio de televiziune aici, apropo de chestiunea categorică, bărbat sau femeie, nu există altceva, da? Credeți că ați fi reușit să vă angajați chiar la un moment dat într-o firmă în Statele Unite ale Americii? Acolo unde lucrurile astea, dacă sunt rostite în modul categoric în care o faceți astăzi, riscați să fiți pus undeva, într-un colț. Uitați, eu am avut poziție de management în această firmă la care am lucrat. Și n-a venit niciunul care să vă spună că am avut sub mine, am avut sub mine. Așa. Persoane care au fost gay sau lesbiene. Așa. N-am avut nicio problemă. Profesional vorbim. Stați că nu mai există doar gay și lesbieni. Bun, acum e există fără limită. Există orice, poate să fie bun. Veioză. Dar de ce? Pentru că într-o firmă, cel puțin asta a fost prima lecție, să spun, pe care, care ne-a fost învățată în momentul în care eu m-am angajat la această firmă, ni se spunea, problemele tale personale le lași la intrarea pe această ușă. Aici când vii, ești profesionist, nu mă interesează opțiunile tale sexuale, opțiunile tale politice, ce vrei tu. Deci la lucru vii să muncești, nu să faci politică sau să-ți... exprim, să spun și să-ți manifesti opțiunile sexuale pe care le ai. Am avut o relație profesională vorbind foarte ok cu persoanele acestea. Uneori la masă sau când era, mă întrebau chestii din Biblie, vorbeam cu ei, niciodată nu i-am judecat, niciodată nu i-am criticat. Dar, la un moment dat am spus, uite, eu nu cred că lucrul acesta e bun și i-am explicat de ce. I-au zis, domnule, dar știi, avem feelings. E adevărat, înțeleg că aveți sentimente. Dar aici când vorbim despre legi, noi putem face legi după sentimentele unui om. Legile trebuie să se facă raportat la acțiunile oamenilor. Pentru că acțiunile sunt concrete, nu sentimentele. Dacă ajungem să facem legi după sentimentele fiecăruia, ajungem într-o harababură de nu mai înțelegem om cu persoană. Și motivul pentru care am fost printre primii europarlamentari și primul parlamentar român care a vorbit de lucrurile acestea în Parlamentul European este că eu le-am văzut întâmplându-se în California, care este cel mai democrat, cel mai neomarxist stat și am văzut cum acest stat, numit în engleză The Golden State, statul de aur, să spun, este efectiv distrus în momentul de față din cauza genului acesta de propagandă LGBT, ideologie de gen. Distrus. Până acum în California veneau mai mulți oameni decât plecau. Astăzi, tot ceea ce înseamnă clasa aceasta de mijloc, care au copii în școli, fug din California în state conservatoare pentru că nu mai pot să-și țină copiii la școală de frică
ba că ia statul, ba că vor trece prin fel și fel de proceduri de schimbare de sex sau de blocare a pubertății, de exemplu, care sunt deseori irreversibile. Ai luat fel și fel de medicamente, de hormon, îi dai la un copil de 9, de 10 ani să nu se mai dezvolte sau să rămână la dezvoltarea pe care a avut-o atunci, în momentul în care ajunge la 18 ani, copilul acela nu mai matur, fizic vorbind, fiziologic vorbind. Ori, vă dați seama ce probleme se creează, ce se creează în timp. Nu mai vorbesc despre firme, care, eu v-am spus în timpul meu care a fost situația, dar astăzi, de exemplu, poate am văzut situații în care o persoană care a postat pe Facebook, de exemplu, sau pe o rețea din astea de socializare, ceva împotriva LGBT, a fost dat afară de la lucru pentru că a scris chestia aia pe timpul lui, în spațiul lui privat, dacă e până acolo. Ori nici asta nu e ok. Și pentru motivul acesta, foarte mulți pleacă din California. Ori, țin minte momentele în care s-a introdus legea cu băile care pot fi accesate și de bărbați și de femei. Păi a fost o nebunie. Te duceai, te opreai, de exemplu, la o benzinărie, soțul era în mașină, soția s-a dus la toaletă și a intrat unul peste el, că el se consideră femeie. S-a întâmplat o situație cu un spa în Los Angeles, acum în timp ce vorbesc îmi tot aduc aminte, unde la un spa de femei, unde ele erau dezbrăcate, a intrat un fătălău, dezbrăcat și el. Și evident că au chemat poliția, l-a arestat pe ăla, s-a dus la judecător. Și judecătorul zice, păi dacă ăla se consideră femeie, are dreptul să intre acolo. Eu n-am o problemă. Problema se pune, femeile au o problemă cu chestia asta. Pentru că în Parlamentul European, de exemplu... Dar pro-occidentalismul dumneavoastră se oprește aici, la această chestiune? Această ideologie nu are de-a face cu Occident. Care ar spune, domnule, dacă vrei să fii pro-occidental, trebuie să iei din Occident și aceste... Nici de gând. Transformări, să le numim nici cum. Total fals. Când spui că ești pro-occidental, ești pro-valorile care au stat la baza acestei culturi și civilizații, hai să o numim europene sau euroatlantice, ce se întâmplă în momentul de față cu toate aceste curente neomarxiste, de fapt sfidează toate aceste valori. Dar, trăind într-o societate democratică, este normal să-ți folosești mijloacele democratice pe care le ai la dispoziție, să explici oamenilor din societate de ce cu tare lucru în opinia ta este bun, de ce celălalt este rău. Și exact lucrul acesta îl face. Nu înseamnă că ești împotriva unei persoane care are, știu eu ce, aptitudini, să spun, sau dorințe sexuale într-un fel sau altul. Spunem doar că, din punctul nostru de vedere, o societate nu poate funcționa normal în momentul în care termeni preciși, cum e bărbat și femeie, devin aproximativ. Domnule Terheș, vă simțiți mai apropiat, politic vorbind, evident, de liberal sau de PSD? Mă simt mai apropiat de Partidul Republican din Statele Unite sau de partidele conservatoare din vestul Europei. Dacă ar fi existat în România un partid politic care ar fi împărtășit, să spun, ideile pe care le am, probabil că astăzi m-aș fi găsit în partidul respectiv. M-ați întrebat dacă mă simt aproape de PSD. Aduceți-vă aminte că în 2019 am candidat pe lista PSD-ului, dar am candidat în urma unui protocol semnat cu PNCCD-ul, eu fiind... Protocolul spune, s-a făcut conferință de presă, invit pe cei care ne urmăresc să caute pe internet, reprezentantul PNCCD. Pavelescu cu Dragnea. Exact. Și cu Partidul Ecologist Român, cu PER. Da. Vă întreb dacă să-ți mai apropiați de PNL sau de PSD, pentru că se vorbește, sigur, în momentul de față, de faptul că ați fi un soi de iepure al Partidului Național Liberal, da? Care să rupă din voturile lui Simion, Aur, ca Simion să nu ajungă în turul 2 și să ajungă Ciucă în turul 2 cu Ciolacu. Nu sunt iepurile nimănui, iar ideea aceasta a unui iepure, cel puțin în cazul meu, a spus că ați menționat PNL. Uitați-vă la criticile pe care le-am făcut PNL-ului. Din păcate, PNL-ul, contrar faptului că are nume titulatura de național și liberal, și-a uitat și partea națională și partea liberală. Repet, dacă aș fi identificat într-un partid mare din România ideile în care cred, probabil că astăzi aș fi fost în partidul respectiv. Motivul pentru care am decis, împreună cu ceilalți colegi, să mergem pe listă separată sau pe siglă proprie, să spun, la alegerile parlamentare, este tocmai pentru a da șansa românilor să audă și alte idei, sau idei, de fapt, că până acum nu am prea auzit idei și proiecte de la ceilalți contracandidați și de la celelalte partide. Deci dacă nu intrați în turul 2... Voi intra în turul 2 și voi fi ales președintele României. Am înțeles. Dar haideți să spunem... Ăsta e răspunsul corect, ca să spunem, la astfel de întrebare, dar așa se face. Dar ați îndemna electoratul să voteze un alt candidat sau dacă nu se întâmplă... Voi intra în turul 2 și voi fi ales președintele României. Sunt convins că în momentul în care oamenii mă vor cunoaște și vor afla mai mulți dintre ei, că foarte mulți deja mă cunosc,
Au încredere în mine, mi-au văzut activitatea ca europarlamentar. Sunt convins că în momentul în care vor ști și vor afla că și candidez, mă vor susține până la capăt și voi intra în turul 2, unde evident că voi câștiga și turul 2. Spun-o doar o întrebare retorică. Abia aștept să intru în turul 2 într-o dezbatere cu oricare alt candidat. Până atunci nu o să participați la dezbatere? Evident că voi participa cu plăcere, sunt deschis la orice dezbatere cu cine dorește. Și la una dorește. Cu George Simion? Și la una cu oricine. La una cu oricine, bun. Domnule Terheș, care a fost cel mai bun președinte al României după 1989? Cred că președintele pe care România nu l-a avut, Ion Rațiu. Bun, dar dintre cei pe care România dintre cei pe avut... care România a avut, dacă stai și te uiți obiectiv vorbind, da? Găsești elemente pozitive la fiecare, dar și foarte multe elemente negative la fiecare. Și la Ion Iliescu găsiți părțile? Chiar și la Ion Iliescu, contrar faptului că a blocat România după 90, aduceți-vă aminte că în momentul în care a realizat că URSS-ul s-a spart și direcția estică nu e mai cea corectă, el este cel care a schimbat macazul în timpul mandatului său spre vest. Pacea de la Znagov, dacă vă aduceți aminte, s-a făcut pe timpul mandatului său. Adică, din punctul acesta de vedere, acestea sunt datele istorice. Nenorocirea și mizeria pe care a făcut-o la Revoluție și la Mineriadă, să vedem cum se va pronunța justiția în dosarul respectiv. Din acest motiv spun, dacă te uiți la fiecare dintre președinții anterior, găsești elemente pozitive, să spun, pe care le-ai putea lua în calcul, dar găsește enorm de multe elemente și negative. Cum vă uitați astăzi, la 34 de ani, de la 35 de ani aproape, de la căderea comunismului, la Nicolae Ceaușescu? Cu cât te îndepărtezi de un eveniment istoric, cu atâta poți să vezi, cumva să-l privești mai obiectiv. În anii 90 te uitai prin lentilele momentelor de atunci. Acum când te uiți în spate, repet, poți identifica și o serie de elemente pozitive, să spun, ale mandatului său. Faptul că a dorit să se rupă de URSS a fost un punct bun și a și făcut lucrul ăsta. Faptul că a dorit să aibă independența energetică este un lucru bun. Foarte mult, dar măcar dacă cei după 89 ar fi continuat cu proiectele pe care Ceaușescu le-a și, mă rog, guvernul de atunci le-a implementat, poate că eram într-o altă situație astăzi. Dar faptul că a ținut România închisă, faptul că a omorât oameni care au dorit să plece din România, faptul că a persecutat enorm de multă lume pentru diverse motive este de neacceptat. Ca președinte al României, dar candidat în momentul de față, ar trebui să aveți niște linii directoare de program, da, politic, care să îi convingă pe român să vă voteze. Care ar fi elementele principale cu care... Voi face fi... în săptămâna care urmează o conferință explicit. Vă întreba acum în emisiunea asta, care este marele proiect al candidatului, sau marile linii, cum spuneam, directoare din programul candidatului Terheș? În primul rând, când vorbim despre prerogativele pe care președintele le are, vorbim despre faptul că el reprezintă statul, spune Constituția. Nu este șeful statului, cum era Ceaușescu, că tot m-ați întrebat de el, ci este reprezentantul statului. Oricând te duci într-o negociere, asta o știu din experiența din afară, atât din Parlamentul European, cât și experiența din Statele Unite, când te duci într-o negociere, regula spune că trebuie să negociezi de pe poziție de autoritate, de putere. Ori ca să poți să negociezi în numele statului român, în primul rând ai nevoie ca în spatele tău să existe un stat român funcțional. Ce înseamnă un stat român funcțional? Un stat care este în serviciul cetățenilor și nu contra lor. Ceea ce se vede sau ce transpare în momentul de față este un stat slab care este abuziv cu proprii cetățeni, dar slugarnic cu cei din afară. Prin urmare, un prim obiectiv pe care l-am este de a rezolva această situație. Buna funcționare a autorităților publice implică și necesită o implicare activă a președintelui în sensul acesta. România este în momentul de față în Uniunea Europeană și NATO. Avem o deschidere pe o piață comunitară de sau la peste 450 de milioane de persoane. Ca președinte, vedeți, de ani de zile nu s-a vorbit de lucrul acesta. Noi tot vorbim de mâncarea pe care România o cumpără, care în proporție de 70% vine din afară. Întrebarea este de ce România nu vinde în Uniunea Europeană mai mult decât cumpără. O vină principală o are și președintele. Pentru că la negocierile pe care le ai la Consiliu, prin întâlnirile pe care le ai, tu trebuie să promovezi interesul României și implicit capitalul românesc. Nu poți să ai un stat puternic fără capital românesc puternic. Ori, atunci când ne uităm la poziția României în Uniunea Europeană, vedem că este o poziție aparent slugarnică. Ori lucrul acesta va trebui să fie schimbat. Pe chestiunea de securitate,
Când am vorbit și în discursul meu de lansare că avem nevoie de o Românie sigură, înseamnă o Românie sigură de la granițe până la ultima stradă și uliță. Asta înseamnă să ai o armată bine pregătită și bine echipată, dar și bine plătită. Am dat exemplul unui militar în termen pe care l-am întâlnit luând odată un taxiu, era șofer de taxi, din vorbă în vorbă, mă cunoscuse de pe internet și îl întreb ce face, cum zice, sunt militar în termen. Și zic, dar ce faceți? Cum de conduceți taxi? Păi zice, nu-mi permit cu solda de pe lună să trăiesc decent. Lucrul acesta nu e normal. Angajat? Angajat, mă rog, militar în termen, a zis. Ați făcut armata? N-am făcut armata. Da. Păi și o să fiți șeful forțelor armate ca președinte. Nici ceilalți președinți sau unii dintre ei, chiar dacă au făcut armata, nu știu dacă s-au dovedit buni conducători ai armatei. Să ai de atâta timp președinți și să nu fii atent la nevoile armatei române, nu știu cu cât te-a ajutat experiența în armată. Eu am cunoscut români, militar român care a luptat și în afară, pe câțiva ani am întâlnit în Statele Unite în câteva spitale. Am fost în spitale din SUA unde am întâlnit militari, chiar americani răniți în diverse teatre de operațiuni, care atunci când au aflat că sunt român, n-au vorbit decât cuvinte de laudă despre români și despre curajul și profesionalismul militarilor români. Or, lucrul acesta va trebui să fie cunoscut, inclusiv de către români și trebuie să-i facă mândri. Dar ca să poți să ai o armată performantă, ai nevoie de o armată bine echipată, bine pregătită și bine plătită. Credeți că în vremurile în care trăim, domnule Terheș, ca să ne apropiem de finalul dialogului nostru, un președinte bun trebuie să fie și un bun creștin? Ca valoare internă ai nevoie să ai un președinte credincios națiunii române. Deci nu neapărat dumneavoastră sunteți totuși un bun creștin? Vă considerați un bun creștin? Mă consider creștin, dar asta e o valoare internă. N-am să impun nimănui să-și schimbe opțiunea religioasă sau credința pe care o are. Dar din poziția de președinte, tu trebuie să fii credincios națiunii române. Asta ți-o incumbă jurământul pe care îl depui, pentru că ți se cere un devotament total al puterii și priceperii pe care o ai. Ori dacă tu ești un președinte slab, mă rog, fără personalitate să spun, și priceperea nu ți-e prea mare, nu poți să fii niciun președinte bun și niciun președinte puternic pentru această țară. Mulțumesc pentru participarea în această emisiune. Prima de după anunțarea candidaturii, vom mai avea și săptămâna aceasta alți candidați la președinția României, doamnelor și domnilor, pentru că suntem, am putea spune, chiar în linie dreaptă cu campania pentru, și mulți spun, domnule, în luna aia de zile, nu. Campania pentru președinția României a început chiar de mult timp deja. Prin urmare, ne revedem și mâine seara, același ore, 20:00, rămâneți cu Metropola TV și Radu Preda cu dezbaterile Metropolii. Toate bune!